ești un 3 și un 5. Nu lumânare. Lasă că... Eu 35. Dă să văd de care e 80 ani. Hai, Carino, dă să... De la copii. ¿Pero quién canta? Cum Tu. canta? Hai, vamos, cortar, Carino. No, Nu, că spune. ¿por qué no hay canta? Dar niște ești bună. ¿Cómo cantar? Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, vamos cortar la tarta, cumpleaños feliz. Hai să mânci tort. Hai, adu farfurie. Așa tort, pac, ni de aici, tăiem așa, asta bucata mare a mea. Lăsa pe luminare. Păi nu, Hilda trebuie să sufle. Sí, claro, pero este video. Cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Gracias, gracias, gracias. Vamos, cariño, Espera. un deseo. Ponele. Vamos, cariño, no mucho, uno y bien. ¡Ya está! ¡Pac! ¡Stop! ¿Pero foto?